Salutare, și bine am regăsit la un nou vlog de pe canal. Astăzi vom face un unboxing foarte mirobolant, pentru că în ultimul timp n-am mai făcut de mult un unboxing, așa că am revenit așa în forță, un fresh, cel mai tare hit, din nou cu un unboxing. Tot un A10, pentru că telefonul meu care l-am avut un A10, tot un A10, mi s-a spart, deoarece nu știu din ce cauză. Când am fost la Cluj, l-am doborât jos, o picat jos și asta este. Haideți să trecem direct la unboxing. Telefonul arată impecabil. Am băgat și aici o imagine de pești, pentru că asta altă n-am găsit. Telefonul arată impecabil, pentru că stați așa să tragem puțin asta. Cam așa arată telefonul din prima universitate. Hai să-l și deschidem dacă e. Devenim, arată așa să-l deschidem. Nu știu, mie chiar nu-mi place cutia asta, deci să o deschid așa, să o trag, o bag în cutia acolo. Și unboxing-ul vine chiar acum în 3, 2, 1, zbart. Bineînțeles, aici avem niște instrucțiuni. Ei mi-au dat și garanție, mi-au dat, stați așa să vă și eu, pentru că stați așa, da, vedeți? O garanție aici de unică folosință, dacă este. Hai să deschidem. Avem telefonul aici, nu știu ce este instrucțiuni, o să le vedem imediat. Aici avem așa telefonul, stați așa să-l luăm. Telefonul, v-am zis că l-am desigilat pentru a putea face unboxing cu el. Acolo avem telefonul. Spang, tastatura. Aici avem, bineînțeles, căștile, cablul USB și încărcătorul. În cutie nu mai se află nimica. Telefonul avem chiar aici, pentru că v-am zis că l-am desfăcut. Îl testăm chiar acum. Nu prea să la unboxing, asta este. Hai să-l testăm. Avem imaginea mea, un cod PIN, ampletă digitală. Aici avem, bineînțeles, toate aplicațiile mele, cum ar veni Facebook, Messenger, Instagram, Snapchat, tot felul de chestii, jocuri, chestii. Vom încerca să vedem cam cum se mișcă pe o aplicație mare, cum ar veni Brawl Stars. Haideți să vedem cum se mișcă. Hai că am revenit puțin. Am băgat telefonul cumva ca să putem să rezolvăm toată treaba. Am luat penita, mi-a picat, chiar acum am deschis un chest și mi-a picat Mortis. Deci, mi-a picat Mortis dintr-un mic chestuleț. Hai să luăm totuși pe Mortis la un duo showdown, pentru că solo nu pot să fac, da? Și da, așteptăm foarte puțin. Asta este că așteptăm foarte puțin. Hai că am revenit. Haideți să băgăm joculețul așa în forță, pentru că avem totuși un Mortis în joc. Trebuia să-i bagă 4, da nu 3 atacuri are. Trebuia să-i bagă 4 atacuri. Nu știu, asta cred că trebuia să-i bagă 4 atacuri și nici nu prea pot juca, pentru că vedeți și voi. Telefonul se mișcă foarte bine. O să instalăm și noi acum, chiar acum, softul pe el, pentru că n-are instalat. Instalați acum. Și să trecem la niște cadre cinematice. Să începem. Telefonul cam așa arată. Bineînțeles, acum se instalează softul. 2 minute. Și pe spate cam așa arată. Ok, să vedem și ce are. Infinite Display, 13 megapixeli cameră, 5 megapixeli cameră, deci 5 megapixeli cameră, deci nu pot să cred. Slim Desync, 4 GB Lite, octa-core procesor, 1800 full octone. Da, puneți pe stop și citiți voi, pentru că nu am baterie la telefon și nu am cum să filmez. Așa că noi o să punem și noi capăt acestui video aici. Sper că v-a plăcut din tot sufletul, mie chiar mi-a plăcut. Acum instalez softul pe acest telefon și apoi o să chem și un video aici, pentru că chiar
Nu îmi place chestii să lungesc videoul ăsta pentru că nu o să-l bag la entitate și la chestii. Uitați ce frumos este acest peștișor. Wow. Nu îmi place să bag mai multe chestii pe acest vlog. Eu am fost Alexandru, sper că a plăcut, că voi ați fost. Noi ne vedem bineînțeles către episodul următor. Salutare! Către